Nu vă prindeți, hei! Carina! Haideți, haideți! Carina, du-te mai! Nicușor, nu! Nicușor, nici la vlădut! Câte secunde am făcut? Lasă-l, Dani! Hei! Nicușor! Mă frate, acela nu l-am căzat! Carina! Dă-te Nicușor de acolo! Câte secunde am făcut? Prinde de picior! Prinde de picior, frate, că trage viața! Hai, Carina, nu te lua bani!